Prima etapă de ardere, după ce e băgat în cuptor, deci întâi de pe rafturi băgăm în cuptor, după aceea dăm foc, dar primele 3 zile o arde mai așa încet numai, că țigla trebuie călită prima dată, primele 3 zile, așa numai un pic de fum să meargă, după care începem să mărim focul. După 3 zile o dăm un pic mai mare și 7 zile arde cuptorul, de zi și noapte. Și încărcăm focul din 2 în 2 ore, tot timpul. După a 3-a zi, cum am zis, începem să dăm foc mare până terminăm. Și după aceea, când știm că e arsă țigla, mai punem un strat de pământ peste cărămidă, care e deasupra, ca să ține temperatura înăuntru în cuptor. Păi așa stă o săptămână. După o săptămână o descoperim și o scoatem din cuptor. Țigla și cărămida care mai avem acolo. Deci cuptorul arde 7 zile, după care 7 zile se răcește cuptorul. Și după aceea o scoatem din cuptor materialul, țigla și cărămida care avem înăuntru, în cuptor. Păi ajunge cam la 1000-1050 de grade temperatura. Ultimele 3 zile e crescut normal, așa la 1050-1100 de grade, cam așa. Ajunge până la 100 de grade. Din cărămidă e făcută cuptorul, dar e cuptorul făcut bine. Are pereții gros ca afară să nu se ia căldura, deci să nu pierde căldura, de-aia e făcut pereții gros. Dacă era pereții subțire, pierdeam din temperatură și nu se ardea țigla, așa normal. De roșii se înroșea, dar nu era arsă bine țigla. Cu lemne moale ardem, deci cum e plopi, anin, salcie de pădure și salcie din asta de lângă râu, mesteacăn. Fagul și carpenul nu este bun, nici tejarul, pentru că are esență tare și nu-i bun pentru țiglă, că arde toată țigla. Se rupe, se creapă toată țigla. Și astea sunt bune. După sezon, după ce nu mai facem țiglă, începem să colectăm lemne pentru anul viitor, deci pentru anul următor. Începem să strângem lemne și să aducem. Deci procesul ăsta de ardere care o facem, și aici la Apă și acasă la Bățan, când ardem țigla, deci noi așa facem și așa trebuie să fie ca să rezistă cât mai mult. De-aia întâi dăm foc mic, o călim țigla și cărămida, că trebuie călită ca și fierul, care e călită ține mai mult. Și țigla când e călită și după aceea e arsă bine la temperatura aceea care i-am zis, atunci o ține și 200 de ani, o țiglă din asta, deci rezistă. Într-un cuptor din acesta care are undeva o dimensiune de 6 pe 5 metri, în cap undeva la 5.000 de cărămizi și între 13 și 18.000 de țigle. Asta este o tranșere de ardere. Arderea la capacitate maximă, care durează undeva între 4 și 6 zile, reprezintă cel mai complex proces și cel mai dificil. Din acest motiv nu se produce foarte multă țiglă, pentru că este un risc foarte mare ca dacă nu umpli cuptorul constant din 2 în 2 ore și dacă nu te trezești noaptea sau ai ratat una dintre ore, s-ar putea să pierzi toată tranșa, ceea ce înseamnă profitul unei țiglării pe un an. E foarte dificil, din acest motiv nu mulți meșteri se încumetă să facă acest lucru. Deci se alimentează din 2 în 2 ore, sunt 2 meșteri care lucrează simultan la această alimentare. Este foarte dificil, la început se umple în partea, să spunem, dinainte a gurilor de ardere cu lemn, dar ulterior, la sfârșit, se închide o parte din gurile de pe fața opusă
și se aruncă doar dintr-o parte lemn până în partea cealaltă, deci pe o distanță de 6 metri, pe un gol de 35 de centimetri. Îți trebuie o dexteritate fantastică ca să faci acest lucru și numai cu multă experiență poți să ajungi la acest succes. De asemenea, îți trebuie o experiență pentru a vedea în care din colțuri se produce o problemă de ardere mai mare sau mai mică și din acest motiv există la partea superioară acest strat de cărămizi peste țigle. Sunt doar simplu așezate, dar care au posibilitatea de a fi ridicate puțin pentru a oferi o tragere în zonele pe care le dorești, spre exemplu spre colțuri sau la final, de fapt, pe toată suprafața. Odată oprită arderea, într-un mod foarte lent, evident, nu brusc, durează 4 zile sau chiar 5 zile răcirea cuptorului și după care urmează deschiderea acelei uși zidite și încărcarea direct în mașina care duce țiglele la acolo unde este nevoie. Bineînțeles că întâi trebuie duse țiglele și după aceea cărămizile, deci trebuie foarte bine corelat timpii de vânzare și de transport a țiglelor cu cărămizile.